pentru voi sau mai scădem, că nu-i problemă. Fii atent, Cum? 500, dar muncești cod la cod cu noi, că altfel nu stau la discuții. Alo, da? Mă auzi? Te aud. Pe unde ești, bă? Hai că vin, dar vin mai greu, mă, că m-am pierdut pe aici, că nu prea știu satul. Na, ce să fac? Salutare, jupânilor, eu sunt Cocomin și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Baba Dag Roleplay. Ei bine, jupânilor, de data asta suntem acasă și înainte de a începe episodul v-aș ruga tare mult să apăsați butonașul de subscribe la canalele astea două, al lui Ștefan și al lui Luca, da, să strângem și acolo, să ne strângem cât mai mulți, peste 1000 de jupâni, da? Și ce să mai zicem decât să continuăm episodul, pentru că astăzi avem o leacă de treabă. Avem și un invitat nou în episod, așa că stați până la capăt că o să vedeți despre ce e vorba. Azi ne urcăm și noi în papuc și să mergem direct la fermă, că după cum v-am zis avem treabă, astăzi iarăși o să mergem la pădure. Pentru că, băi, avem nevoie și noi de bani de aici, în ferma asta. Că tot am zis că îmi cumpăr un Logan și n-am mai apucat să-mi cumpăr niciun Logan. Și eu am zis, băi, hai că mă mai duc, mai fac de vreo câteva turi, să mă duc la păduri, mai fac câte un ban, mai una alta și îmi iau și Logan până la urmă, îl împart și cu mătru, nu-i problemă. Acum hai să ajungem și noi la ferma aici. Uite-l și pe Luca, ăsta e nepotul lui cu mătru pe care îl știți dacă v-ați uitat la episoade. Hai să ne dăm jos, să vedem ce zice și... Hai noroc, băi, Luca! Noroc! Ce zici? Uite și eu pe aici, mă uitam pe la motocultor. Băi, fii atent. Ia motocultorul și vino la unchiul tău, la Ștefan, să mergem la pădure azi, da? Mai întâi vii acolo să discut și cu el, că nu i-am zis. I-am zis eu ceva, dar nu i-am zis exact. Și mergem după aia la pădure să mai luăm niște bușteni, da? Da, hai că mă sun motocultor și... Suite și vino direct la el acasă. Bine, hai. Hai, pa. Ia să vedem, ia să ne întoarcem noi aici, să mergem să mai luăm un om la muncă astăzi, băi, jupânilor. O să mai luăm astăzi încă un omuleț pe care o să-l plătim la zi. Și o zic și așa, vrea să facă bani, vrea una alta. Și o să-l luăm cu noi, îl punem la treabă, îl punem să taie și el acolo bușteni. Vedem noi la ce să pricepe el, nu-i problemă. Hop, hop, tată, hop. Îl luăm așa ca învățăcel pe aici, pe la noi, prin fermă. Băi, dar jegoasă mai mașina asta. Trebuia să-i dau un jet... Trebuia să-i dau un jet la papucul ăsta. Dar nu mă mai întorc acum să-i dau un jet, ba, picior. Pentru atâta chiar nu mai am niciun chef. Îi dau eu cu găleata pe la teică pe aici dacă e, dacă nu, așa o lăsa-o până o vine ploaia și își face de cap pe mașină. Hai să vă arăt și unde stă băietul ăsta. Claudiu îl cheamă pe el, așa că o să vedeți cam unde stă pe ulița aia, cum te duci spre cimitir, ultima casă pe stânga, o să vedeți imediat. E bine că are și aproape de drum, deci nu-i tocmai chiar la mama dracu. E pe ulița aici, pe stânga, stați că vă arăt imediat, uite cum trece ăsta strada, nici nu se uită, doar în 14. Hai să urcăm pe aici, pe uliță. Și uite, fix aici pe stânga stă Claudiu. Ia uite, deja mă aștepta la poartă, stai așa, olea, stai să mă duc să întorc eu papucul mai bine. Uite, și acolo e cimitirul, dacă nu știți, o să vă arăt eu într-o zi. Că am zis și așa, mă duc să lucrez pe la primărie, mai fac și eu niște ore pe acolo, mai fac un ban, mă mai dau și eu pe lângă primar, mai pun o leacă pe avere, cum s-ar spune. Hai să vedem. Hop, stai să ne dăm jos. Hai noroc, băi, Claudiu. Bună ziua! Unde te-ai dus, tată? Ce faci? Uite ce-ți fac pe la casă, pe aici, pe la o grată. Tu ce zici? Păi am venit să te iau, că am vorbit aseară cu tine. Dacă tot am vorbit, am să vin și dacă tot ai vrei să faci tu un ban grămadă, te iau azi la păduri, una alta, știi? Și am zis să vin. Să te iau direct de acasă, nu te mai pun să vii pe jos până la Ștefan, că e departe. Nu era problemă, vineam. Da, nu-i problemă, uite. Ți-au pus primarul asfalt până în poartă, uite. Păi da, nu are treabă. Numai că trebuie să schimb o leacă poarta asta, că e cam ruginită și cam atât. Are treabă, faci tu bani și o schimb. Eu de când vreau să schimb mașina și n-am mai apucat de 2 ani. Hai, urcă în mașină și hai direct spre Cumătru. Așa, tata, hai să-i dăm bici, că mă așteaptă ăla. Nu chiar o leacă Dacia asta, n-am ce să zic. Cum? Ai fost cu ea
Zic că ai fost cu Dacia pe la treabă cu ea, după cum se vede, Băi, nu? pe unde n-am fost eu cu Dacia asta, nici nu-ți mai zic. Înțeles. Acum hai că iau pe aici pe scurtătură, pe la dreapta, pe uliță, că îți dai seama că e departe dacă o colegi prin partea aia altă și n-are rost. Uite, ies direct la el aici în față. Bine, puteai să vii și tu pe jos. Păi da, dar dacă ai venit tu acum după mine, da. Da, Ce-ți bine. fac? Acum să știi și tu că data viitoare vii pe jos dacă mai e să fii. Da, Uite, da, cu a ajuns și neposul cu motocultorul. Hai să parchez și o Dacia aici. Sau hai că o bag în o gradă, de fapt, ce să mai. Hai că o bag în o gradă și o pun, uite, colea. Eu, uite, colea la magazin aici. La casa aici, la dracu. Hai să ne dăm jos. Hai noroc, băi, cu metrii. Noroc, mă, Bună băi. ziua la toată lumea. Noroc. Salut. Bună ziua, bună Ce ziua. faci? Ce dracu, cu treabă pe aici, pe lângă casă, pe aici. Fii atent, ia vină să vorbesc ceva cu tine. Auzi Ia ce am făcut rost. Ia zi. Cu Oho, ce remorci am făcut rost. așa da, tata, așa da. Dacă nu era meu, vă mânca câinii pe toți. Pe aici băgăm bușteni și la mână dacă e. Ei da. Bă, fii atent, ai de treabă azi? Nu, stai să le agăți. Hai, agați-le. Stai, vezi să nu mă calci, dracu. Era să mă dai peste mine, nenorocitule. Și peste mine, nu e problemă. Dar tu cine ești? A? Cine-i băiatul? Bă, am uitat să-ți fac prezentarea, el e Claudiu, e un băiețaș de aici din sat, e un văr de-a meu mai îndepărtat, să zic așa, nepot de văr, nu știu cum să-i zic, dar îl iau cu mine că vreau să fac și el un ban. Aha. S-a mutat și el și-a cumpărat un teren acolo, tocmai pe lângă Cimitra, probabil vrea să-și fac și el, să-și renoveze pe acolo și are nevoie de bani, omul, îți dai seama. Ia stai un pic, Călel. Ce pretenții ai tu? Ce bani vrei la zi ca să ne socotim? Băi, pentru mine e de ajuns vreo 500 de lei, cam așa, dacă ar fi ok pentru voi, sau mai scădem, că nu-i problemă. Fii atent. Cum? 500, dar muncești cod la cod cu noi, că altfel nu stau la discuții. Eu sunt dintr-o Da, mă, dar bucată. nu-i problemă, nu-i problemă. Bă, că băi, s-o cu obișnuit măturile. eu cu- Ce ai, mă? Lasă-o dracu, 5 milioane lasă, dar ce nici eu nu fac 5 milioane. Lasă-l mă să stea, ia fii atent, lasă-mă că am eu altă tactică. Te bagi tu peste mine, lasă-l mă așa că știu ceva, că dacă nu face treabă, îl trimit acasă frumos. Hai, Hai ca Pi, să- ai auzit, hai ca să băi, fie Claudiu? treabă. Ei, la Oh, zi. ai auzit ce zice cu mătru? Băi, dacă vreți, eu cu 2,5 milioane mă mulțumesc, că nu îmi trebuie mai mult decât ca să plătesc astea, să-mi iau și o mașină, ceva, dar mai am acolo bani, să vezi, nu-i problemă. Băi, Bă, ori fii faci atent. treabă, ori Ia taci, nu. mă. Oh. Ia taci mă când vorbesc eu, lasă-mă să vorbesc eu, că deocamdată eu le-am cumpărat totul la nu le-ați cumpărat voi. Hai, zi. Fii atent aici. Eu îți dau 5 milioane, dar dacă nu faci treaba, băiatul meu te trimite acasă și nu iei niciun ban. Bine, așa face. Bine mă, tu ce vrei, mă, unde vrei să mergem să luăm lemne? Tot la mine acolo, în bucată, la păduri. Hai, Păi dă-i de unde bătaie. dracu să iei? N-ai de unde. Mai vorbesc cu pădurarul, mă, piși, nu mai vorbesc. Dă-l dracu de pădurar că l-ai handicapat. Hai că venim și noi. Știu unde acum, nu ai treabă. Hai mă, du-te mă în mașină mă și urcă-te și... Hai, Luca, hai, tată. Du-te, vină cu Dacia mă tu, ei, du-te cu Dacia cu băieții. Hai să mergi, băi, tată, că e grea situația. Bă, dar trebuie să mă întorc și după motocultor, că am zis că îl luăm și pe ăsta dacă e. Da, las, hai că vedem, vorbești cu motul după aia și Doar vedem stai. care-i treaba. Ia zi. Îți mulți, zic eu, îți mulți bușteni de tăiat? Sau câți copaci vrei Hai să de tăi? capul tău, băi, tu când ai zis că vii la treabă, ce ai crezi, că-s haragi? Păi nu-i vorba de aia, dar ca să știu să cu ce am de-a face. Băi, îți o leacă, îți dai seama, trebuie să ridici cu spinarea, spui o îmbrâu, spui ceva ca să nu te iei noaptea, să vezi. Hale, să vezi noaptea când te pui la somn după o zi de pădure de asta cu noi, dacă nu ai să zici, vai mamă. Da, tată, lucru ca lucru, dar și banul. Iasă, nu? Păi și Vorba banul, aia. dar acum să vedem dacă te ține atâta. Eu știu, Da? Nu-i problemă. uite, cu mătrul ăsta o iau numai prin boscheți, că boschetarii ăștia merg pe drum. Eu. N-ai treabă, o prins o piatră acolo la roată.
Mm. Hai cu măturile, hai tăi mai cu talent, că nu mai pot. Merge hârbul ăla de tractor, nu știu de unde l-a luat. Hai, dă-te mai pe dreapta, dracu, uite-mă, să bagă în fața mea. Tu-s grijania ta de cu mătrul. Uite, că le iau și pista pe capotă, dă-te! Uite, băi, cu mătrul ăsta e nenoroce mare, mă. E Dacia asta, papu, dar merge tată, dă-te crapă, n-are treabă. Da, merge, cum să nu merge? Dacă nu mergea, o mai aveam, o dădeam la prima ocazie. Băi, Hai și că ca vin. mașină de lucru, eu zic că e bună, nu? Da, așa, e bună. De treabă, n-ai... Hai să lăs eu aici papucă, că nu-l mai sui tocmai la dracu. Da, hai să opresc eu frumos aici să ne dăm jos. Hai să... Aici sau ne urcăm la deal? Păi la deal îți dai seama aici ce dracu să tăiem. Nu, aici îi mai las pe ăștia așa. Băi, cu mătrule, Da. mă auzi? Da, mă. Ai luat și... Ce-i faci? Vrei să-l pui la tractor? Păi, Îl trag mai în față? ce să tragi, mă, mai în față? Nu mai tragi nimic tu mai în față. Hai, pune la gață-l, ce-i faci? Uite, băi, gheaurul, numai el vrea să meargă cu tractorul ăla. De mai ai dat bani pe el și nu știu eu? Păi nu împărți în fermă, acum ce faci? O să ți-l dau și ție. Pune-mă cardanul înapoi. Ia, mă. Băi, ești prost rău. Gata, hai, bă, nu te mai supăra atâta. Hai, mișcă, dă-i, bici. Ia stai, mă. E Zi. bine, e bine. Zi. E bine, e bine. Așa, să mergem și noi în păduritate, o leacă așa. Hăleu, grea-i viața. Grea-i viața. Da, mergem și noi să facem un ban, ce să facem? Ia uite, trebuie să mai tai din boscheții ăștia, că urât tare mai pe aici. Hai, bă, prin pădure, pe cărare. Hai, pe care îl executăm. Auzi, Pe ăsta de aici. Să o băgat, să nu, în ce parte îl tai, ia să vedem. L-ai tăiat de la rupt, băgați, auleu. S-a dus, praștii. Hai că, hai, îl bagi tu, hai, bine. Lasă drujba, băi, Claudiu, dacă tot ai adus și drujba, lasă-o momentan. Hai să vedem pe care îl mai tai. Vino încoace, Claudiu, Luca, veniți încoa. Hai că acum avem. Hai încoace, tată. Prin pădure, Aoleu, pe să cărare, măi. Prin Deci, Băi, pădure, nici nu știu pe care să-l mai... pe Bun, stai cărare. să mă gândesc. Ram, pam, pam. Uite, Eu zic- băgați-l, fii atent. Băi, mă auziți? Da, te aud. Tu, tai-l de jos să cadă în vali, da? Înțelegi cum? Da. Hai, bagă-l frumos acolo. Luca, vino coace. Nu, tată, unde stai? Vino coace. Așa. Mă auzi? Da? Fii atent. După ce îl tai ăsta, tu îi tai crengile frumos, da? Să rămână numai alea groase. Ai înțeles, Da. bă? Dă-te așa, ferea că cade... Scăcate, Oleu, de uite. scăcate, dați-vă. Ferea. Așa. Hai, bagă-te frumos la tăiat acolo, ca să nu mai stăm atâta. Hai că tai și eu. Ați înțeles, ai înțeles, băi, Claudiu? Tai crengile astea care nu-s bune. Uite, ăstea de aici, pac. Așa. Tăieți-l frumos așa, ca să fie totul ca lumea. Oleu, stai că mi-o căzut în cap. Unde s-a dus, mă, ăla? Așa, voi faceți treaba aici, că eu mă duc la cumătru să-l mai ajut, să văd ce... Unii mă cumătru ăsta, mă. Unii mă cumătru. Hai, cumătrule! Eu, Unii dracu te-ai dus prin pădurea asta, că nu te mai văd. prin pădure, pe cărare, ies aici, mă. Hai, ce facem? Trebuie să pornim să trag pe ăla de acolo, că ăla o să mă încurci copacul ăla de acolo. Băi, dar tai-l și tu în două, băi. Îl tai, dar stai să-l scot de acolo, să-l trag de acolo. Hai, tai-l, scoate-l până în vale, oleacă. Am trimis puradei ăștia să facă acolo un copac mai mare. Foarte bine, de-aia îi plătim, nu? Păi nu? Îl vor 5 milioane, le arăt eu treabă de 5 milioane. Ei, să mai văd eu dacă mai vrea 5 milioane. Hai, ia-o, tată. Băi, stai așa, oleacă, stai. Tată, ușor. Stai așa, oleacă, că aici ai...
Stai că vreau să-l tai de aici ca să poți să-l duci, da? Așa. Ia să vedem. Stai o leacă, stai o Ce leacă. rup lanțul, mă? Nu băi, acum ia agață-l și trage-l. Așa, tata, uite. Dă-i, uite băi ce agățată e asta, uite cât de lung e, să-mi treaba palmii. Ușor ca să-l curăț o leacă. Ai răbdare, 2 secunde. Să-l curățăm o leacă pe aici, că nu îl duci nici chiar așa, băi. Așa. Și aici la vârf o leacă. Hai că îl dăm până în cap, nu se mai pune problemă. Dă-i. Așa, tată, așa. Uite, și-i tăiem și o leacă vârful pe aici care... Așa, gata. Dă-i, liber, tragem. Da, așa cum trebuie să tai cioata asta, că asta e jale cu ea aici. Care, mă, care te mai supără? Aia? Uite asta aceea, da. Hai să iau pe asta, că asta e jigodia. Hai, dă-i. Auti. Ați terminat, băi? Păi băi, ați terminat? Ia vezi dacă am tăiat bine crengile. Eu am Ia, tăiat haideți încoacă dacă nu vă iau de urechi dacă nu-i tăiat bine. Bă, voi aveți chef de treabă sau vă trimit acasă pe amândoi? Ăsta-i, da? Da, eu zic că l-am tăiat bine. Păi da, băi, tata, dar fiți atenți. Puneți și voi astea la un loc așa, crengile astea mai mari, că le luăm și pe astea dacă așa. Puneți-le la un loc. Băi, lasă-l mai aici lângă ciot, dar puneți-le la un loc. Înțelegeți voi? Dar nu Le toate. scoatem acolo, la vedere. Să le luăm. Hai, scoate-le la vedere, scoate-le unde vrei tu. Așa, bun, odată. Hai, lasă, faceți voi aici că eu mă văd care mai treaba pe aici. Merge, băi, cu mătrurile. Așa un pic că mă încurcă panorama asta. Care, mă, care? Uite, stai că să ridic în 2 roți iar. Hai de capul meu și zilele mele. Ce are, mă? Ce avea? Hai să vedem aici. Ce avea de atâta? Bușteanul ăsta, stai că e bușteanul ăsta. Stai că eu îl tai de aici. Bușteanul mamei lui. Îl tai de aici. Ia, dă-i acum, mergi? Stai că mă duc acum, stai așa. Uf, tu zgrijania ta, stai o leacă, că ăsta e prea așa. Ăsta trebuie tras. S-a rupt troliul. Tu troliul, mătii, da. Ce-a făcut? S-a rupt șufa, s-a rupt lanțul. De iubire. Da. Hai. Ia-l. Hai, mă, de unde îl legi? E mai de acolo. Tată, stai că îmi rup picioarele. Hai, trage-l până în vale. Dă-i, tată. Dă-i frumos până în vale, că e sătul. Așa. Dă-i până la remorci. Bun. Hai să vedem ce mai avem de făcut pe aici. Vedem băieții ăștia ce fac ei pe aici, băi, tată, că... Uite cioata asta. Hai să o aruncăm când ne încurcă. Așa, ați făcut, băi, treabă? Da, Barușane, cum să... Așa, băi, asta zic. Bun. Acum, fiți atenți. Ia zi. Stai să vedem dacă pot să iau eu. Dacă pot să-l iau, dar nu pot să-l iau, că e greu, băi. Ei! Lasă-mă că le tragem cu troliul. Hai, trage-l. Hai, stai, dar agață mai multe, băi, și tu. Da-te, las că agăți eu, du-te la o parte. Hai, agață. Să vedem acum, iar avem ciotul ăsta aici, nenorocitul ăsta de ciot. Hai să vedem dacă poți să le agăți acum. Doar ce am zis. Uite, mă, că le trage. Ce trage cu mătru. Cioatele. Băi, băiatule. Asta e nebun, băi. Asta e nebun tare. Ia uite-l și. Dă-i, tată, dă-i. Să mă duc cu Claudiu pe motocultor? Du-te, hai, duceți-vă și veniți repede. Unul ia papucul, ia cheile de aici. Luați papucul și veniți repede. Că avem de încărcat, tată. Motocultor. Da, că avem de încărcat. Claudiu, tu vii cu papucul înapoi. Alu, de poate, unde te pleci, mă? Motocultor cu Claudiu. Tu iei papucul și vii înapoi cu el, da? Hai, mai repede, te duci la magazin și eu vin doar de bere. Ei, nu coa. Bine, hai că mă duc să iau.
Hai mă cu metri de sus acolo să mergem să mai tăiem niște lemn. Hai. Las că-i pune la treabă pe ciutanii ăstea. Lemnul mancur. Băi, Picare, uite că l-avem pe ăla acolo de tras, vină încoace. Vin încoace, nu mai fura curent. Pana era să fac. Fur eu curent. Băi, dar eu am impresia că voi v-ați născut înaintea mea, n-a că am rămas aici din cauza ta. Hai, tu ce faci, mă, acum? Era să zic eu ce fac. Hai, bagă-l acolo frumos. Trage-l că vreau să-l tai în două. Înțeles? Ia. Cuplează ca să nu mai dau în jos. Hai, ia vezi. Așa, trage-l până cade de tot. Bun. Stai pe loc, o leacă. Așa, să-l aranjez o leacă și să-l tai în două, că nu-l târi așa până la vale. Că iar te ține țapă într-un buștean. Așa. Bun, hai să-l tăiem de aici. O dată. Și să-l mai tai încă o dată, cred că de aici. Uite, cam așa, băi, de aici, vină încoace. Mă, tai-l de acolo, că eu te văd eu ce faci tu, nu spune că mie de tine. Fii atent ce faci. Vino de la vale, vino pe la vale. Sau așa, ha, dă-i la vale. Tata, uite băi ce. Asta e cu capul. Hai, dă-i la vale, ușor. E cu capul, a? E cu capul, că doar nu ești cu altceva. Uite. Hai că merge așa, bine. Ce-i trage oi după el, fii atent. Hai că între timp vin și ăilalți cu motosapa, cu motocultorul și facem treabă ca lumea. Așa, bun, tată, hai că scoatem lemne din pădure de aici fără... Uite, ăsta s-a dus aici, n-are treabă. Așa, ia să vedem. Hai cu metri, hai să ne apucăm să-i tăiem să după aia să agățăm și remorcile. Hai să-i tăiem și facem treabă ca lumea. Eu mă duc la ăsta aici, tu tai pe ea. Băi, dar... De fapt, hai, las. Ia să vedem cum îi tăiem și cum îi băgăm. La câți metri să-i tăiem? 2-3 metri. 2-3, hai, cam așa. Hai să vedem. Bagă frumos drujbanul aici în ei. Așa. Facem treabă ca lumea, tata. Uite asta ce mare e. Ia să vedem, ăsta merge tras mai așa o leacă să-l tăiem în 2, în 3. În 3 îl tai pe asta, că e mare, dă-l dracu. Uite ce mare. Lăsați un mare like înainte de toate, băi juponilor. Dacă mai vreți episoade mai multe și mai dese din seria asta, cu cumătrul ăsta aici de față. Da. Așa. Hai să-i dăm. Îi dăm, tată, îl tăiem frumos, tăiem toți buștenii ăștia aici. Așa. Ei, după ochi, acum nu mai stau să-i măsor. Nu mai stau să-i măsor, să mai scor ruleta, să-i mai frec, să-i mai dracu, să-i mai ia. Nu mai stau eu după ea atâta. Îi tai și eu cum pot și îi băgăm în remorc, în motocultor. La motocultor dacă e mai tăiem noi mai mărunțel. Hai să vedem. Uite, îl tai și pe ăștia. Hai că ăștia sunt mai subțărei, pe ăștia pot să-i încarc la... să fie mai lunguieț un pic. Așa. Așa. Și... hai să vedem, tată. Bun. Așa, uite ce treabă ca lumea facem noi aici, gata. Hai că i-am tăiat și pe ăștia. Am azi vină cu mătru să vină cu remorcile să încărcăm și noi ceva. Așa, uite. 1, 2, 3, cam 3-4 metri au și remorcile astea. Nu, 3 metri cred că au. Așa. Băi, cred că o să-l iau pe ăsta mare de tot, oare pot să-l duc? Ia să-l tări, hai. Tări el. Aoleu. Stai că-i jale. Băi, să-mi trapa lui. Ia, 3, 2 și ia. Aoleu, mamă. Dar ce e ăsta tata aici? Ia atent. Dacă pot să-l duc până la remorcă, e de bine. Ia să vedem. Hai să-l punem aici cumva. Hopa. Ala s-a dus dracu. Stai că trebuie să-l... uite băi. Las că-l pun în spate, că ăsta e mai greu. Intră mai greu aici în remorcă. Fii atent. Păi cu 2 de ăștia am făcut vreo 10 milioane. E 10-15 ca popa. Hai, îl bagi tu acolo? Mhm. Ia să eu îl pun piste dacă e. Îl pun piste, băi, că nu mai mă... Așa. Mamă, dar stai. Asta mai trebuie tăiat, băi. Stai, nu. Ai, mama mea. Stai că ăsta mai trebuie tăiat. Mă lași? O leac să-l tai? Te las, stai așa un pic să-l pun. Sau hai, lasă-l așa dacă tot.
Ce faci, mă? vrei? Unde e ăla? Mai vine la treabă sau? Nu știu pe unde e Claudiu, că eu am ajuns. Ai luat bidonul de bere? S-a dus el, dar văd că a rămas la alimentară. Bere s-a făcut, cred că. Trebuie cum Aoleu. ai oamenii de ăștia la muncă, mă. Ce vrei, băi, dar eu știu, unde să știu eu că el bea așa tare? Mâine nu mai aduci la muncă. Păi Hai, mă, stai ușor. să vedem care-i treaba. Opa, ușor. Hai mă, că încărcăm noi aici în tractorul ăsta. Atâta. Bun. Aoleu, nepoate, ia și ajută nici tu la lemne, nepoate. Ia să vedem. Tu furați Asta curent și e tu mare, și ăla, hai că stai prietenul medit tău. el. Aoleu. Băi, stai să-l sun, băi, pe asta să văd pe unde e. Ai auzit? Du-te, mă. Îl sun. Stai așa o leacă. Ia să văd eu. Ah, mamă, și-a căzut în partea aia, putu e lemnul mamei lui. Alo. Alo, da? Mă auzi? Te aud. Pe unde ești, bă? Hai că vin, dar vin mai greu, mă, că m-am pierdut pe aici, că nu prea știu satul. Na, ce să faci? Păi pe unde ești tu, tată? Păi eu cam aici, pe o străduță, chiar nu știu. Chiar nu. Păi- Da, cum? Ia treaba mă, unde s-a dus? Pe unde te-ai dus, băi? Pe unde? Cam pe unde așa? Dă-mi un reper să știu pe unde să vin și eu dacă nu. Păi, eu sunt aici aproape de ferm, de, nu știu, habar n-am pe unde, chiar nu știu. Ai găsit, băi, drumul? Da, uite că, Hai. că am ajuns. Hai, că parcă te văd eu pe acolo, văd eu o mișcare. Hai mai repede. Ia du-te, mă, nepoate, adu mult culturul și încarcă toate cioatele astea ce le-am tăiat de aici, că văd că cam fur curent, stai degeaba. Hai, băi, vrei bani sau tu ce faci? Haoleu, mâncat iar tata. Bă, dar ai încărcat o leacă pe aici, cât am vorbit eu la telefon. E, lucrez eu doar ca tine. Hai să facem treabă dacă... Dar care cioate, mă, vrei să le încarci? Alea mici, mă. Ce-am tăiat. Unde le vezi, mă, tu pe astea mici? Ăstea, mă? Și bătuți în cap sunteți amândoi, și tu și nepotul. Băi, da, ba piciorul în ele cioate. Băi, Unde le ții pe scuzați astea? întârziare, dar La mine N-am sau mai găsit la drumul. fermă? n-am mai găsit loc. Ce? Zic, scuzați de întârziare, dar că am întârziat, dar n-am mai găsit drumul. Hai, mă, dus- da. Ei! M-am dus la bar și bar m-am făcut, la Nu mai alimentar încarcă acolo. niciun ciot, îmi bag piciorul în el. Vină cu Cu ăla, apa. ce faci cu ăla? Nepoate, ăsta cu metri. Da, Mă duc să le duc la fermă. da, bine. Dar stai așa o Tăiați leacă, stai lemnul. așa o leacă. Eu am plecat, băi, cu metri. Hai, bine, băi, cu măturile. Hai că ne auzim la fermă. Hai, băi, băieți, mai aveți de încărcat aici? Hai că te ajut și eu aici să tai, Hai, da? băgăm aici cât toate. Dă-i, băgați, ai piciorul să-ți bagi. Așa, frumos, odată. Păi, dar ce Hai că mare mai e dau ăsta, aici. mă? Mare Cum? de rupe. Iau, ăi, mamă, dar e mare ăsta de rupe, mă, n-ai treabă. Hai că e bun. Că e Dar bun că ce-o e fi, mare o acum. fac? Așa, și ăsta. Ia să vedem. Așa. Bun. Acum, hai să ne băgăm la încărcat. Ce mai avem pe aici? Uite, băi, tată. Bă, dar e prea mare ăla acolo. Ciotul ăla. Da, hai să stai acolo. Dacă tu l-ai pus, știi? Dacă ăsta, cred că nu mai pleacă de pe loc, în deal. Să urcăm la Nu fermă. pleacă, nu pleacă. Acum să-i dau o legătură, îi mai dau una aici. Hai, mai puneți-le și pe astea la alte, da? Care mai sunt? Care mai în cap, da? Băi, Barosane, Așa. eu stau aici să mai tai astea bucățelele. Băi, stai așa, ai răbdare, un pic, te rog eu. Hai, pune-l și pe ăla, Luca. Stai așa, o leacă. Așa, bun. Bă, dar nu-i dă toate, băi. Stai așa, o leacă. Că-s prea multe. Băi, băiete. Pune-i 2, 3, atâta, nu 7000. Dar dădeți-vă o leacă așa, la o parte. Așa, așa, așa și așa, gata. Hai, care vine cu papucul? Ca să... Hai că sunt eu la vânarea la papuc. Hai, sui și du-te cu Claudiu, da? Hai să mergem, că deja și așa am stat prea mult. Hai să ducem ăsta la cumătru la fermă, că acolo are loc. Și lăsați un mare subscribe, jupânilor, vă reamintesc la canalele astea două de aici.
și să-i dăm tot în față. Oleu, uite, băi, și-mi sari motocultorul ăsta din viteză. O, tată, merge el cam strâmb așa, dar n-are treabă. Ia uite, vin și băieții frumos cu papucul. Hai să-i trag o leacă mai pe dreapta așa. Să merg o leacă mai mai hăisa, sau cum s-ar zice. Dar merge greu tare motocultorul ăsta, băgați ai piciorul să-ți bagă, uite, 30 la oră, 20 la oră, 21. Puțin. Hai să-i fac loc la ăștia să treacă cu papucul. Hai, tată, mă trage pe dreapta tare motocultorul ăsta, are dragi pe el. Uite-mă ce dragi are pe el. Haoleu, mergem așa, ce să mai, până la fermă avem o leacă de mers. Bine că n-avem acum 17 km. Avem 2 km și aia amărâți. Uite-mă aia, pe unde merg mă cu papucul meu, băleu. Mai bine luam eu papucul. Da, uite, mă chinui tare motocultorul ăsta, fii atent. Trebuia să băgăm și pe papucăi. Bușteni. Trebuia să băgăm și pe papuc, dar acum lăsăm așa ce să facem. Lăsăm așa că nu avem încotro. Ușor. Mergem noi așa cum putem. Ca obosiții. Că îs eu obosit o leacă, obosit și băieții ăștia. Trebuie să bem o bere puternică când ajungem la cumătru. Cred că are el bere pe acolo. O luat asta un bidon, cred că. Claudel. O luat un bidon de bere și bem acolo ca băieții. Pe aia mergem fiecare în treaba noastră că nu se mai poate. Hai, tată, hai. Ce greu merge, mă, dracu ăsta de motocultori. Băi, de unde l-o fi luat cumătru ăsta? Nu știu, dar greu tare mai merge. Uite-l. Să mergem noi pe lângă. Dădeți-vă, voi, la o parte, voi. Nu vedeți că eu vin cu lemn încărcat, cu cioate pe acolo pe spate. Uite, hai că s-o lăsat pe valea acum. Fii atent ce viteză prinde. Ia uite la ea. Ce ai, tată? Ăsta merge ceas, motocultorul ăsta. Merge ceas. N-ai treabă cu el. Hai să ajungem noi la cumătul ăsta odată, că tot mă chinui cu motocultorul ăsta, dacă nu mă mânca cu zile. Hai, data viitoare nu mai iau eu motocultorul, că prea panoramă de utilaje și ăsta. Tată, stai că o iau prin boscheți. Hai, iau-o la vale. Stai așa să nu mă răstorn. Mai trebuie să mă răstorn în râpa asta cu motocultorul și-s gata. Hai să vedem acum aici, tată, care-i treaba la cumătru. Dar unde-i cumătru, mă? Nu a venit cumătru, nu a ajuns? Cred că s-a dus să bea iberii, dracu. S-a dus să bea o berii, fără mine. Hai, dă-i. Uite, nu mai urcă, mă. Nu mai urcă mai mult de atâta. Las că-l lăs pe vale aici. În gard. Tată, gata. Hăuleu, acum să vină și cumătru. Dacă mai vine și ăsta, dar pe unde o fi, Doamne iartă-mă, că nu știu. Uite-l, mă, și pe cumătru. I-am lăsat aici motocultorul. Frumos, să-mi poartă. Hai, că cred că s-a dus, dracu, s-a dus pe la magazin, pe unde s-a fi dus. Unde e umblat, ai, ogarule? Spune eu după aia. Trebuia să fie acasă. Era să zic acum. Trage mașina în curte acolo. Hai. Aoleu, mă gândeam. Da, tată, să nu buliți ca tavere, avem și noi aici, în fermă. Ce fermă, mă, că aici ești la mine acasă, tu ești sănătos, la cap. Fermă, în fermă, adică la utilaje mă refer. Aha. Chiar e asta, mă, nu urcă, ia dă-te. Nu, urcă pe dracu să le iei, urcă. Dar cu spatele l-ai luat, de unde văd ce vă pe voi capul? Da, dă-i, că dai în gol. Trage unul de el și împingi, este sănătoși. Hai, băgați, ai piciorul, hai, o leacă. Hai, împingeți, băi, băieți, mai cu talent. Gata. Hai, dă-i înapoi. Și scoate-l dracu de aici. Hai, tată, hai, te descurci? Mă-i descurca eu, că băi, să nu dai în papuc, ca ta-ți trebuie. Barosane, cred că e prea mare încărcătura pe spate. Dă-l dracu de... Hai, stai că te împing o leacă. Împinge. Nu să-l stau, mă, împinge. Dă-i. Hai, mă, că trag de spate dacă nu băgați, ai piciorul. Hai, tată, hai.
Gata, lasă-l dracu acolo pe undeva. Așa, te mai răston cu el, mai... Lasă-l așa. Adu berii că nu mai pot, că aici turbez. Așa. Am fost până la o babă aici, că m-a chemat, care are un pământ să ne dea. Da? Lucrăm. Băi, dar am luat și eu un bidon de bere. E dracu să înțelegeți voi, că voi sunteți băți în cap toți. Ia mă bere și bea. Hai, Deci ți-am pus-o pe capota la ăsta. Aoleu, că nu mai pot, stătea inima în mine. Știu cu berea din... Hai, acum băi, ce fac? Ia și eu mă un duc și bidon de eu, bere. mă duc să văd ce treabă mai am pe acasă. Bă, eu Hai, nu știu, mă crăpani. duc până la baba aia care are un balot de paie, să mă duc să le iau cu țăpușa. Tu te duci să arzi baba, dracule. Lasă pe dracu cu babele tău, eu am femeie acasă, e sănătos la cap. Yeah. Da, băi, băieți, cam atât a fost cu acest minunat episod, sper că v-a plăcut. Lăsați acolo un mare, mare like și v-am spus un subscribe la canalele astea două, al lui Luca și al lui Ștefan. Și bineînțeles al lui Claudel o să urmeze în curând să-și facă și el. Așa că pe data viitoare vă urez mai bine. Eu am fost Cocomin. Salutare Aici și eu, cu Ștefan. Ștefan și cu Luca și cu Claudiu. Salutare, salutare. Bine la toată lumea. Și ce să Numai vă mai bine zic? la toți, rău la nimeni. Doamne ajută, Doamne ajută. Dacă mai vreți episoade de astea, lăsați acolo un comentariu și un like să facem și la asta 10.000 de vizualizări, 1.000 și 100.000 de like-uri să fie și v-am salutat.